Ei, bună, sunt eu, vecina ta. Și am din nou probleme cu sunetul, dar se rezolvă cu un voiceover. Astăzi voi pregăti pulled pork. Este o rețetă care necesită multă răbdare, ca și cea din videoul anterior cu rața la cuptor. Și aceasta are nevoie de 4-5 ore la cuptor, gătită lent. Cum am spus, mâncarea gătită lent este cea mai bună pentru că au timp toate aromele să se pătrundă și mai ales când gătim lent o bucată de carne, n-are ce să nu iasă bine. Și am aici o pulpă de porc fără os și cu destul de puțină grăsime, niște condimente și, cum v-am spus, multă răbdare. Acum, eu folosesc boia afumată pentru că aceasta este recomandată atunci când gătim carne la cuptor. Îi dă o aromă aparte. Praf de usturoi, cimbru, ulei de măsline, sare și piper, bineînțeles, nu au cum să lipsească din astfel de rețete, și puțin zahăr. Nu știu exact pentru ce este folosit zahărul, dar să știți că nu se simte la final, nu o să aveți o prăjitură la finalul acestei rețete. Punem toate aceste condimente peste carne și avem grijă să fie distribuite uniform pe toată suprafața bucății de carne. Și eu am folosit aici o oală de fontă cu capac. Cred că se poate folosi și o tavă, doar că nu știu exact dacă trebuie acoperită cu folie de aluminiu sau hârtie de copt. Și merge la cuptor la 150 de grade pentru 4-5 ore. Avantajul aici este că nu trebuie verificată. Punem la cuptor și o verificăm peste 4 ore. Aici am început să fac chiflele pentru pulled pork. Fac chifle de casă pentru că, din nou, nu sunt greu de făcut. Din păcate nu am toate ingredientele în acest videoclip. În afară de făină, drojdie, lapte, ouă, zahăr, am mai adăugat și cartofi fierți și cam atât din câte mi-amintesc. După ce m-a ajutat, bineînțeles, mixerul planetar ca să frământ tot acest aluat, l-am lăsat la dospit, iar apoi l-am împărțit în vreo 10 bucăți, cam atât mi-au ieșit. Depinde cât de mari vreți să fie chiflele la final. Eu am preferat să fac 10. Puteți să faceți și mai puține, dar o să fie și mai mari de atât. Cred că 10 este cifra potrivită. Le-am și cântărit pe fiecare în parte. Nu mai știu exact câte grame au, dar sunt aproximativ egale ca să se și coacă uniform. După ce am format chiflele, le-am mai lăsat și pe ele la dospit, iar apoi le-am uns cu puțin ou bătut și lapte. Puteți să presărați deasupra și semințe de mac sau de susan sau chiar nimic. Eu n-am avut ce să presar, așa că le-am lăsat simple. Și acestea merg și ele la cuptor. Nu mai știu exact la câte grade, dar o să vă pun rețeta în descriere. Și aici mă ocup de salata de varză cu maioneză de casă, bineînțeles, salata de varză roșie cu morcov, amândouă date pe răzătoare, și aici fratele meu se ocupă de maioneză. La fiecare 100 de ml de ulei punem un ou și o linguriță de muștar și puțină sare. Puteți să puneți și zeamă de lămâie, dar nu e obligatoriu. Și aici am pus niște usturoi pentru aromă, bineînțeles. Și toate acestea se combină împreună și iese o salată demențială, ca să spun așa. Foarte simplu de făcut și foarte, foarte delicios, mai ales pentru perioada asta a grătarelor. Și cam asta este rețeta de pulled pork. Chiflele au ieșit foarte bine, sunt foarte pufoase. Carnea este perfectă și da, poftă bună! Gata! A durat aproape toată ziua, dar eu zic că a meritat. Uitați ce chifle pufoase. Asta e cea mai mică. Wow, superb! Miros atât de bine. Aici am salata cu varză roșie, morcov și maioneză de casă. Și aici am chiar carnea de porc. Aici foarte bine. Trebuie doar să ai răbdare. Și
Bineînțeles că vă și recomand o carte. Nu am luat de aici rețeta, pentru că aici sunt rețete rapide și aceasta durează destul de mult. Asta vreo 4 ore în cuptor, gătită lent, e cea mai bună. Până data viitoare, eu vă zic să nu vă complicați prea mult în bucătărie. Ce am făcut eu aici este foarte simplu, dacă ai aparatura necesară și merită odată la ceva timp să inviți câțiva prieteni și să mâncați așa ceva homemade. Până data viitoare, vă las cu vecinele, că nu mai pot de poftă.